Dar cel mai tulburător aspect al cetății nu este legat de fântână sau de zidurile care parcă respiră istorie. Nu. Cea mai înfricoșătoare poveste este cea a mireselor din Râșnov, tinere care și-au găsit sfârșitul tragic. Pe un deal stâncos, în inima munților Carpați, se ridică cetatea Râșnov, o fortăreață medievală ce domină peisajul și ascunde secretele unui trecut întunecat. Zidurile sale masive, ridicate cu secole în urmă, par să vegheze neclintite, dar emană o energie ciudată, greu de explicat. Cei care vizitează cetatea simt adesea un fior rece pe șira spinării, de parcă ar fi urmăriți de ochi nevăzuți. Umbrele se alungesc straniu odată cu lăsarea serii, iar sunetul vântului care șuieră printre zidurile dărăpânate seamănă mai mult cu un murmur, ca un avertisment mut pentru cei care îndrăznesc să rămână după apus. În mijlocul cetății, o fântână veche sapă adânc în stâncă, un memento al vremurilor când prizonierii otomani au fost obligați să-și sape propria soartă. Se spune că din adâncurile acesteia se aud uneori șoapte și plânsete, iar legenda vorbește despre sufletele care nu au găsit niciodată pace în ziua în care ar fi trebuit să fie cele mai fericite. Blestemul lor bântuie încă aceste locuri, iar povestea lor continuă să provoace fiori chiar și astăzi. Povestea începe acum câteva sute de ani, când Râșnovul era o cetate prosperă, iar tradițiile de nuntă erau respectate cu strictețe. Se spune că, într-o perioadă de război și foamete, în cetate s-a născut un blestem. Miresele care se căsătoreau în cetate nu apucau să-și trăiască fericirea. Fiecare nuntă se termina cu un act tragic. Mireasa murea fie chiar în ziua anunții, fie la scurt timp după. Oamenii din cetate au început să șoptească despre un blestem care se răzbuna pe tinerii însurăței, dar mai ales pe mirese. Erau voci care spuneau că aceste femei erau pedepsite pentru o greșeală săvârșită de familiile lor sau pentru un jurământ sfidător care îți face semn să vii mai aproape. Legenda spune că ultima mireasă care a sfidat blestemul era o tânără pe nume Ana, cunoscută pentru frumusețea și bunătatea ei. Ana urma să se mărite cu Dragomir, un tânăr soldat care luptase să apere cetatea. Nunta lor era așteptată de toată comunitatea, dar bătrânii satului i-au avertizat să renunțe. Ana nu credea în superstiții și râdea de poveștile despre blestem. Niciun blestem nu mă va opri să fiu cu Dragomir, le-a spus ea celor care încercau să o convingă. Așa că, în ziua anunții, au organizat o mare sărbătoare. Muzica, râsetele și dansurile umpleau cetatea, iar Ana, îmbrăcată într-o rochie albă brodată, părea mai fericită ca niciodată. Spre miezul nopții, petrecerea s-a stins subit, ca și cum însăși cetatea ar fi absorbit toată bucuria. Torțele care luminau curtea s-au stins una câte una, fără vreo adiere de vânt, iar câțiva dintre invitați au simțit o răceală ciudată, ca un abur care le îngheța oasele. Pe cer luna, care strălucea cu doar câteva clipe înainte, dispăruse complet, ascunsă de un val gros de nori negri. Ana stătea în mijlocul curții, căutându-l pe Dragomir, dar mulțimea părea să fi dispărut. Tot ce auzea era sunetul pașilor proprii, ecou după ecou, până când acesta a fost înlocuit de un alt zgomot. Un șuierat lung, urmat de ceva care semăna cu un plâns. Unul disperat, dar deloc uman. Dragomir? Vocea îi se frânse în tăcerea apăsătoare. Răspunsul a venit din întuneric, un glas nefiresc, strident și rece. Ana, nu trebuia să rămâi aici. Cu inima bătând nebunește, Ana a pășit pe coridorul ce ducea spre camera lor. Zidurile păreau mai apropiate, acoperite de o umiditate ciudată, ca și cum cetatea însăși transpira. Când a ajuns la ușă, a observat că era larg deschisă, dar camera era scufundată într-o lumină roșiatică, ca de foc. Din interior venea un miros greu, de carne arsă și mucegai, iar pereții păreau acoperiți de urme de gheare care șerpuiau în jos spre podea.
Când Ana a intrat, inima i s-a oprit. În oglinda crăpată din cameră, reflexia ei nu era singură. În spatele său, o siluetă lungă, înaltă, acoperită de un văl negru, stătea nemișcată. Dragomir? A șoptit. Dar în momentul în care s-a întors, camera a fost cuprinsă de un râs demonic. Pe podea, un lichid gros și întunecat începuse să se scurgă din tavan, formând litere care păreau să ardă în piatră. Miresele. Nu scapă niciodată. De nicăieri, din colțurile camerei, mâini osoase și putrezite au început să iasă, încercând să o prindă. Ana s-a împiedicat, căzând pe podea, iar când a ridicat privirea, a văzut figura din oglindă, acum în fața ei, fără chip, dar cu orbite goale din care ieșea un abur dens. "Te-am avertizat," a șoptit vocea, iar în acel moment totul s-a prăbușit. Pereții camerei s-au strâns, iar tavanul a fost acoperit de fețele mireselor pierdute, chipuri contorsionate de suferință care strigau toate într-un cor haotic. "Rămâi cu noi!" Ana a încercat să fugă, dar ușa s-a închis violent, iar o forță invizibilă a târât-o spre oglindă. A fost ultima dată când cineva a văzut-o în viață. A doua zi, invitații au găsit camera complet goală. Pe podea, în locul în care Ana căzuse, rămăsese doar rochia ei sfâșiată, iar oglinda era spartă în mii de cioburi. Fiecare ciob reflecta o altă siluetă, ca și cum mireselor pierdute li s-ar fi adăugat o nouă victimă. De atunci, niciun cuplu nu a mai avut curajul să se căsătorească în cetate. Cei care s-au apropiat de vechile săli spun că au văzut o mireasă în alb plângând, iar unii au auzit șoapte care spuneau: "Nu sfidați blestemul." Legenda mireselor din Râșnov rămâne o poveste despre mândrie, greșeli ale trecutului și prețul sfidării necunoscutului.